Tuturor și bine v-am găsit! Ne-am cumpărat și o cheamă Serial de la Gravity Shop din Constanța. Sunt la mare aici. Sunt și toate. Și haideți să fac un unboxing cu voi la Kendama. Dacă n-ați văzut pe TikTok la Kendama Online, a spus că la primii 50 vă dau un săculeț de acesta. Dacă cumpărați Kendama Serial. Și acum hai să vedem Kendama. Odată, ață de rezervă. O să fie bună. Și după aceea avem Kendama Serial, cam așa arată. Balance Soul gri foarte bun, o să vă arăt acum. Stați un pic. Și acum hai să o desfacem, ca și pe asta. Și hai să vedem. Ață foarte mare, n-am ce să zic. Și acum testul gripului. Și pe lunar. Și acum încerc și eu să dau niște scheme. Nu prea bun, nu dau alta. Să nu râdeți de mine, că nu prea bun. Nu prea mișc. Și da, nu mi-a ieșit nicio schemă și sper că vă place Kendama.